Bun venit la un nou episod din și o nouă serie tot aceeași din Tube Tycoon. Și să începem. Da, și aș vrea să-i fac o promovare lui Luca Gaming YT. Aveți aici canalul, doar că numele lui e cu spațiu și n-am reușit să pun linkul în descriere pentru că era cu spațiu numele. Dar nu e nicio problemă, v-am scris acolo cum să scrieți mai ușor. Și dacă... da. Vedeți Luca Gaming YT, dați aici și sunt videoclipurile lui. Ok. Link în descriere ca de obicei, să începem. Load game. Oh, stați un pic. În primul rând, trebuie să mai deschid o chestie de asta pentru că o să facem jocul de la început. E gratis, e în beta. Bine, acum e beta 1.2.3. Do see you, bla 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 bla. Da. Da. Ok, sign up. Eu o să pun avatarul ăsta pentru că îmi place. Nu știu. Un nume random. Ok. Culoarea mea preferată e verde. Record some, da. Ok, carieră. Deci, ce să fie? Basic. Am început cu jocurile și să începem. Record game. Series. Sapper. Hai să ne luăm Sapper. Primul slot. Primul episod de Sapper. Let's play Sapper. Să vedem, va prinde. Eu am mai jucat, dar ați văzut acolo la început că am avut câteva milioane de bani și câteva milioane de abonați, dar ok. Notifications. Ok. Eu cred că nu o să stau să citesc toată aia. Dar da. Publishing. Care o să fie primul episod care o să strângă un ban. Va fi episodul cu numărul cât din Sapper. Nu știu, dar avem 29 de abonați. Oricum. Ok, get. Nu mai am energie. Mi-o luat 5 de. Ok. Continuăm. Dacă vreți, puteți să vă duceți în oraș. Să vă luați de la asta ceva când aveți bani. Pentru că eu mi-am luat multe chestii, am energie, pe celălalt cont am energie foarte mare, nici nu mai am ce să fac cu ea. Și se publică mai repede și da, hai să vedem. Primul comentariu, hate. Urăsc. Nu contează. Mai facem episoade de Sapper.
Ai ști seria de Team Fortress? Nu cred că știți, pentru că episoadele alea nu au fost bune. Nu știu de ce. OBS-ul meu, cum vrea el să filmeze, nu mi-a filmat decât cu ecran. Și era bifat acolo Team Fortress. Da. Ok. Continuăm, mai avem încă energie de un episod. Și da. Nu știu despre ce să mai vorbim. Adică da, aș vrea să fac un episod de Tupalcun. E un picuț cam plictisitor. Ce să zic? Nu știu, carieră. Am un punct. Păi, ceva. Asta. Da, ok. Single player. Ce? 3. Nu știu o să fac. Așa. Și acum record movie, așa. Pot să fac câte de astea vreau sau pot să fac încă 2 episoade de Let's Play Separate. Bine, nu chiar câte, dar câte vreau, dar totuși. Destule. Adică o să fie episoade de Tycoon, dar acum doar v-am prezentat jocul și cred că o să intrăm pe altceva. Nu știu. Stați. Da, ăsta e jocul, ok. Stați. Close. Ok. Și pe ce să intrăm? Habana. Stați. Apac. Ok, vom intra pe ceva care să nu dureze mult să intri. Pe Micros.is. Da. Este un joc foarte bun. Stați un pic să verific OBS-ul. Ok. Bun, și dacă... Ok. Să lăsăm asta. Și să jucăm. Team Fortress, On vs Zombie. Războaiele Breslerilor să fie. Da, haideți, statistici, da. SG. Oh my god. Nu. Atunci On vs Zombie. Hai să vedem noi cum ne mănâncă oamenii. De fapt nu ne mănâncă, ne dau bile ca să ne... Noi suntem zombie acum. Hai să vedem. Oh my god. Asta a fost ceva. Acum să... Și ăsta o să se... după mine. Sau poate... Că nu. Cine știe? Nu mă mânca. Intră în bila asta și așa e mai mare decât tine. Intră! Hai! Mai mică. Bă!
Pe bune! Aurăsc când se întâmplă asta. Bine, bine. Hai. Trebuie să fac pe unul zombie. Să-l fac pe... Gata! Mary! Prietenul meu de încredere! Știam că nu trebuia să fac asta. Știam că o să mă dea în altă echipă. Că doar așa se face. Te dă în altă echipă și poți să faci ce vrei tu, că nu mai prinzi pe nimeni. Hai de capul meu. Da, nu e prea... Corect? Corect! Nici mie nu mi se spune corect, dar care-i chestia? Jocul ăsta este... Oh my god. Hobăci! Vrei să-ți dau? Vrei să-ți dau una? Cu bilaia. Nu ar trebui să... Oh, tătuțu, hai încoa, tătuțu. Nici nu mai văd mouse-ul. Măcar. Tătuțu, hai încoa, tătuțu. Că nu-ți fac nimica. Oh my god. No. Ce să fac? Să ies de aici? Da, știu, trebuie să fac asta. Cum? Știi ceva? Bine! Doamne, că nu trebuia să mă duc în echipa cealaltă. Să se fixeze echipele la scorul exact pus. Mergi aici și eu, mă. Oh my god. Tag! Ăla e! O, da. O, da. Pe bune, nu pot da. Tu! Hai de capul meu. Nu mă las mânca de tine. Nu, echipa zombilor e mai mare. Mi-a plăcut cum s-a dus la vila aia când am zis mai mare. Când am zis mai și urma să zic mai mare. Contează. Noi suntem chiar mai mici decât orice. Ai de capul meu. Ai de capul meu. F. Oh, te-aș mai avea aia cu... Thank you very much. Very much. Deci, am câștigat și eu ceva? Nu. Oh, vreau să iau de alea, că știam că o să câștige ei. Acum nu mai contează, sunt cel mai mare din echipa roșie. Haideți, băieți, la. Cum poate fi ăla mai mare decât mine, mă întreb. Contează. Cum ai... Ăla. Să nu-și dea heal, De fapt, heal. Ce hit? Cred că așa.
Haide, tătuțu. Am găsit mâncare bună de la noi. Ok. Haideți, ceva acțiune, că mă duc și mă joc altceva. Și nu vreau să mă joc altceva, pentru că mă plictisește altceva. Jocul ăsta e foarte tare când îl joci cu mai mulți oameni. Acum este la I666. Hai bă, cât de mare e ăla, 1000! Ar fi ceva să fie 1000 și tot. LOL! LOL, bă! LOL! F! Nu! Plouă cu găleata! Plouă cu găleata! Glumesc, nu plouă cu găleata, dar... Nu înțeleg ce vrea ăla să facă. Credea că mă... You gonna be destroyed, my friend. My friend. Oh, gonna be destroyed. Hai, bă! Nu mă lupt cu ăsta, nu mă lupt cu ăla. Acum mă lupt. Și cu tine, da, mai târziu. Haide! Oh, pe tine te mănânc. Cu plăcere! Nu poate opri Emiul. La doar 7 lei 90. Feed me! Nu-i lăsați pe albaștri! Da. Nu! Feed me! Nu! Dă mâncare! Nu mă lăsați! Perfect! Foarte tare! Exact ce nu credeam. Worm.is sau Slither.io. Ok, haideți. Gen la ăsta pot să intru privat, mai luăm și bani. Foarte tare. Oh my god, a fost tare asta. Și n-ai voie să treci de asta, ceea ce o tâmpenie mare. Da, primesc și XP. Deci, click pentru... Da? Thank you very much. Cum? Can't ever prep that. What? Nu cred! Prietene, omoară-l! Pentru mine că de tine niciodată. Așa merge. Această tehnologie avansată. Hai, boss. Bă, dar nu-i corect. El a folosit tehnologia avansată. Eu n-am folosit nimic. S-a întâmplat aici. Na. Da. Foarte bine. Nu mai zic nimic. Și așa. Nu mai are rostul necesar să zic ceva.
Um, I kill you. Nu vreau să-i grăstim. Dar mă rog. Incoming! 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 Ah! Good job! Good job! Ce good job-ule? Nici nu ți-ai făcut jobul. Bine. Haideți, odată că mă plictisesc, mă duc la asta good job și dau un pumn în față. Față, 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 la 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 la, la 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 la. Șaibă, holy. Ok. Oh, nu te încolăcești tu în jurul meu, nu te încolăcești în jurul meu. Da, există și alte variante în afară de free for all. Asta a fost intens. Asta a fost. Oh. Știi ceva? Thank you for all this stuff. Ha. Ce-mi place. Sunt un mini mare șarpe. Mai există altceva în afară de free for all? Deci, nu? Ce s-a întâmplat? Nu înțeleg. Putem. Ce? Nu. Undă verde, Steam, ce? Nu mersi, nu vreau cu tine. Oh my god. Și cred că le-a fost și greu la ăștia de la mitos.it să facă copia după slider.io. Da, nu nimic. Greu. Mai degrabă ușor. Mai degrabă ușor. A trebuit doar să schimbe ceva texturi de la ceva baloane. Ca și... I killed you. Yay! Cea mai tare rundă posibilă. Am făcut scor 1300. Și ceva. Asta e ceva foarte bine. Whoop. Mă rog, continuăm. Aici a fost un nu. Și chiar îl văd încolăcindu-se. Ionuț, Gigi! No. Mereu îi se întâmplă la fel. Coming soon. Și aici ce e? Pe bune! Mă rog. Am încheiat episodul. Sper că v-a plăcut și